Salut, băieți și fete, astăzi o să ne jucăm în Brawl Stars. Uitați brawlerii, așa, search de rang 25, da, așa. O să ne jucăm pe mapa asta de solo, care a apărut acum, de Execution și... Dacă sunteți noi și veniți de la recomandate, să nu uitați să apăsați like și subscribe și share să vadă și prietenii voștri. Da, cam asta a fost și meciul. Și uitați, da. Asta a fost. Mi-a dat ultimata cum trebuie. Deci tu cum trage asta, bărliul ăsta după mine? Na, am murit. Încă nu facem mult noi timp ce ai. Mult. Și o să-i pun așa. Showdown? LOL. Și eu, scuzați dacă nu vreau să vorbesc, dar sunt concentrat aici. Și sper și cred că o să fac 19.000 pe episod. Sper să fac 19.000 pe episod. Da, uitați, atâtea trofee. Și m-aș băga și... Hai că încerc o Bibi acum, nu știu. Și episodul ăsta o să fie cam scurt, 8 minute, cred că o să-l țin. Nu știu dacă o să-l țin mai mult de 8 minute. Nici nu cred că o să-l țin. Coltul o să-și dă gadget-ul pe mine sau? Asta e. Nu mergi mai prost, nu mergi mai prost. Da, nu că merge, stai. Nu mai am la challenge-uri pe sprut. Nu.
Cum nu-mi dă la el în cușcă? Hai, nu te mai duci tu pe treabă. Da, mort? Nu, nu. What? De ce? Nu. Ok, hai că o să-l omor pe Dynamite cu ăsta. Da. Ah. Mapa asta, hai că mă bag un pic cu search. O să mă duc direct pe Edgarul ăsta. N-am ce face. Noi să nu sară pe mine cu ultimata, așa îmi fac mai toți. Da, mă prefac că fac team cu ăsta, dar o să luăm, că nu sunt teamer. Nu sunt de la care face team. Bă. Vreau că sunt teamer de la de treabă, că de-astea. Nici nu cred că era teamer. Da, nu e mai prost. Cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați să dați like, share și subscribe. Cu voi a fost Albert. Ne vedem la următorul episod. Ciao, ciao!